Salutare și bine v-am găsit la al doilea vlog de pe canalul acesta cu GTA San Andreas. Astăzi o să facem o misiune. Sau dacă durează prea puțin, o să facem două. Adică deja cred că știți dacă v-ați uitat la primul episod. Vă rog să dați și voi like și subscribe. Hai să vedem ce misiune are acest... să scuzați drop frame-urile, vă rog. Hai să vedem ce misiune are ăsta. Întoarce-te la ora 12:20. Ok. Hai să facem misiunea din partea aceasta. Că trebuie să aibă și ăștia o misiune. Exact? Hai să facem. Ok. Cred că știu ce... Da, știu. Trebuie să mergem la garaj, să luăm mașina, să facem concurs de dansuri cu mașina. O să vedeți imediat. Ia să vedem. Era să ne ducem. Dar sunt eu șofer prea bun și nu ne-am dus. Să scrieți în comentarii dacă vreți să ne jucăm și Minecraft și Minecraft și ce jocuri doriți, ce jocuri vreți voi. Să lăsați dacă vreți să ne jucăm și orice joc care are suport pentru consolă și nu numai. Orice joc vreți voi să ne jucăm pe el. V-am spus, trebuie să mergem aici, băgăm mașina în garaj, îi dăm o culoare, nu mai să-i dăm toate alea, îi dăm o culoare. Ia, hai să vedem. Îi dăm o culoare cea mai scumpă. Îi dăm o capotă pe ea. Haide să-i dăm și un front bumper. Să-i dăm o culoare la interior. Un albastru, o culoare la exterior, color, exterior color. Să-i dăm un... Nu știu ce culoare să-i dăm. A, da, așa-i lăsăm. Ia să-i băgăm o tobă în ea. Să-i băgăm un sidekick. Hidraulice are și nitro, să băgăm. Hai să ieșim afară. Ce trebuie să facem? A, nimic. Să mergem la petrecere. Ia. Stai. Nu, să ieți acolo dacă apăsăm aici. Să fie un double de ăsta. Aoleu! Din cauza de la nostru ăsta fuge prea tare. Și nu mă pot să țin controlul. Bă, dă-te-l, nu pot să țin controlul din cauza de la nostru ăsta. Cred că ajungem acolo deja cu ante, de la câți oameni o să omorâm. Mi-ai luat banii de subcuptor? Da, hai să vedem, hai să vedem. Bă, dar lasă-mă în pace, că conduc cum vreau eu. Și iau, fii atent că trebuie să mergem la spray-ul acolo, să refacem mașina. Pentru că am cam bușit-o. Ia uitați, uitați cum face mașina asta. Hai să băgăm puțin aici. Să o refacem și noi. Na, uitați-vă la ea. Oh, fă. Haide, fă, ieși. Cea mai prostă mașină în toată lumea.
din toată, adică, da, cred că asta ar fi cam cea mai prostă mașină din lumea GTA-ului. Da, bine, cum e atunată nu e deloc prostă. Are nos, are suspensii de-astea. Ia uite. Hai să vedem ce se află aici. Ce spectacol este. Hai că acum trebuie să vină unde stă la noi. Da, mă, haide, i-am acceptat. Și hai să înceapă. Iau, s-a suit o fată la noi aici. Și hai să dăm drumul. Bun, nice. Ia. Patruzeci. Nu trebuie să greșim niciuna. Sus, în dreapta și în stânga aveți scorul meu. Unde scrie player este scorul meu. Și unde scrie oponent este scorul la oponentul meu. Aceasta mi se pare că este cea mai grea misiune. Eu nu pot să o fac, nu cred că pot să o fac asta. Ok, până acum scorul este mai mare la el. Ok. Ia să vedem. Pac. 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 Ah. Bun. Nu e bun. Bun, dar fii una bună. Da, e clar, ne-a bătut. Ne-a bătut, mă. Da, dar și ce facem? Mai facem o dată. Yes, mai facem o dată misiunea asta. Pentru că nu e corect, că nu ne-a bătut. Ce nu trebuia să ne bată. Dar e greu misiunea. Dacă eram în telefon, cred că o făceam, dar sunt din controller. Nu uitați să dați pe butonul de like și după cum bine știți în primul videoclip, un video, o misiune. Dacă misiunea durează prea puțin, 2 misiuni. Dar în acest video 100% să facem 2. Pentru că misiunea asta nu cred că o să putem să o facem. Adică 2 vorba bine. Una. Dar misiunea asta de aici nu cred că putem să facem pasă de la garaj. Hai să dăm repede, nu mai dăm nimic, îi dăm decât o culoare. Paint jobs. Și să-i băgăm repede unul ăsta. Poate așa să plecăm. Hai să încercăm să conducem și noi mai frumos. Păi dacă ăștia se opresc aici la semafor. Dar oare există drumurile acestea? Adică că în GTA 5 100% există, dar aici oare au existat drumurile acestea? Avem și poliția de pe noi, după noi. Nici nu ne mai băgăm să reparăm. Ca să facem misiunea asta mai repede.
Haide mai ieși de aici. Haide, la orice, la... Eu nu pot, adică pot să zic haide, dar e mai ușor să zic haide. Nu știu. Pentru mine este mai ușor. Și eu sunt și foarte bipolar. Mi se schimbă stările foarte repede. Adică eu le schimb. Nu știu. Bine, hai să vedem aici. Ia să vedem. Fuck. Nice. Avem 25 până acum, l-am cam întrecut. Ia. Fuck. Great. Fuck. Oh. Am prost. Fuck. Nice. Fuck. Good. Great. Right. Prost. Prost. Sus. Dreapta. Stânga. Dreapta. Stânga. Jos. Până acum ne cam bate, băieți. Ia să vedem. Pac. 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 Bun. Și ne-a bătut. Că am greșit doar două. Ne dă, nu știu, fără mașina. Hai mă, du-te jos. Mă duc să le fură mașină. Sau să-i omor. Băieți, să mai fac eu o dată și revin. Hai să vedem acum dacă câștigăm acum. Sau puțin uitați aici unde vedeți că crește jos de tot. E pariul. Că am pariat atâția bani, trebuie să și câștig eu. Hai să vedem. Ok, bun. Trebuie să nu pierdem niciuna. Cred că câștigăm. Că suntem cu 100 în fața lui. Și asta e ultima. Mă, că a fost easy, nu știu ce m-am chinuit atât de mult. Dar nu știam controlele. Gata, și-am câștigat.
Da, bine că am câștigat, hai să lăsăm mașina. Mergem să mai facem una. Ce vrea asta? Vrea bani? Nu știu. Mergem să mai facem una pentru că a durat prea puțin această misiune. Și a fost foarte easy, dar m-am chinuit eu ca prostul că nu știam controlele. Că este puțin mai greu pe controller, dar a fost ok. Între timp am lăsat și telefonul, l-am încărcat să încarce și telefonul. Și de-aia, uitați, acum merge și mai bine, nu mai avem nici drop frame-uri. Hai să băgăm mașina asta în garaj, ca să o avem. Aoleu, avem deja o ambulanță. Ne sună și telefonul. Hai să scoatem ambulanța asta, hai să băgăm mașina aia în garaj. Cine mă sună? Ok. Ia să dacă e mai sună. Răspundem. Hai mă, las. Nu știu ce asta sau ceva de corona. În fine, nu mă interesează, merge să facem comanda asta. Home invasion. Trebuie să intrăm acum la 1 noaptea. Trebuie să intrăm peste 1 în casă. Și să-i furăm geamantalele cu bani. Deci în timerul ăla de sus trebuie să ne și încadrăm să ajungem fără niciun accident și să și furăm. Uitați că tot am drop frame-uri. Ar trebui să fie easy. Dar trebuie să nu facem gălăgie, că să scoală un uș. De-abia merge mașina asta. Dar bine că merge și nu stă pe loc. Trebuie să luăm pe aici să ieșim în autostradă. Bă, dar aici e spaniolă, mi se pare mie. Că ăștia vorbesc în spaniolă, am văzut. Voi nu auziți acum pentru că am oprit eu. Sau e posibil să auziți și voi, nu știu. Ok. Trebuie să intru la asta în casă. Mă pun pe crouch. Și mergem și luăm. Avem una aici. O luăm. Trebuie să ne mișcăm foarte încet. Ok,
băgăm. Ne punem jos. Să mergem încet. Mai avem una aici. Fix aici, ok. Trebuie să mergem încet, că lasă cu capul. Visează și ăla. Are și el vise. Unde mai sunt? Cred eu. Aici, cred că. A, nu, acum, da, mai sunt acum sus. Unul aici. Haide, mă, ia. Trebuie să mergem încet. N-avem ce să facem. Dacă iară comentează. Bă, dar nu mai comentă. Acum mai avem unul aici și apoi avem la el în cameră. Au ce sfore, adică vă n-auziți. Nu pot să cred. Da, să ajungem. Bă, și cam atât a fost cu acest videoclip. Nu uitați să dați pe like, pe subscribe și pa! Pa!